Ia uitați, fraților, ne-au omorât, ne-au omorât! Ia uitați, fraților, ne-au omorât ăștia, ne-a dat cu spray! Ia uitați ce face poliția română, intră pe paliere în blocuri și dă cu spray de paralizant! Nu mai putem, băi, nene, ne-au omorât! Ia uitați, fraților, poliția română! Poliția română ce face? Ia uitați, poliția română ce face! Ia uitați, fraților, poliția română ce poate face! Ia uitați, frate, a dat cu spray paralizant și a murit aici. Poliția română ce poate face? Nu omorâți copii, ce aveți? Nu omorâți copii, ce aveți? Dați cu spray paralizant! Ce aveți, bă? Ați nebunit! Ne-a omorât, a dat în scări, ia uitați oamenii cum coboară! Din cauza la spray-ul paralizant! Ce aveți, frate? Nu puteți să calmați! Ia uitați, frate, ce a făcut poliția română, ne-a omorât, ne usură ochii, gura, vomităm! Ia uitați, fraților, ce poate face! Poliția română a infectat ghetourile din Zăbrăuț cu spray paralizant. A murit lumea din cauza la spray-ul paralizant. Poliția română ce poate face? Mai nene ne-a dat cu spray la ochi, a paralizat copii. Nu omorâți, băi! Parcă poliția română, iau-te poliția română! Nu omoră copii, poliția română! Dă-te de acolo, Rita! Dar de ce ați dat cu spray paralizant? Ia uite, moare copilul, filmează-mă copilul, băga mea, și pula în familia voastră! Să-mi băg! Ați omorât copiii de tot! Ia uitați, domne, moare copilul de ochi, de gură, nu mai poate să respire din cauza spray-ului paralizant. Paralizat pe toți! Să vină capitala! Lasă-i fă că e spray de ăla, lasă-i în casă că ea nu iese. Ce poate face poliția? Ne-au omorât, a dat cu spray paralizat în bloc ca să murim. De ce s-a dat, domnule, cu spray paralizant în bloc? De ce s-a dat cu spray paralizant? Bă, uitați, am murit! Colegii dumneavoastră, uitați, colegul care se duce încolo a dat cu spray paralizant. Vrea să tragă cu pistolul! Vrea să tragă cu pistolul! Mai cine trage cu pistolul? Mai cine trage cu pistolul? Acest polițist a dat cu spray paralizant. Copia mea s-a uite ce mascați! A venit mascați!
Dați-i drumul, bă, din bloc, bă! Ia uitați, domne, ce e aici. Dați-i drumul din bloc! Poliția română, abuz în serviciu. Ce-ați vezi, bă? Duceți-vă, omorâți pe aia care fură, nu pe noi! Abuz în serviciu, domne. Omorât copii! Ce să-i drumui? Ia uitați, domne, ce e aici. Moare copil, cum să-i trăm? Dar nu mai poți, domne, să intri în bloc din cauza spray-ului paralizant. Ne-au omorât. Casă! Hai! Hai! Hai!